Fiecare bărbat este arhitectul propriei sale fericiri. Nu există niciun medicament mai bun decât sănătatea. Sănătatea este un echilibru între trup, minte și suflet. Nimic nu este mai important decât sănătatea noastră. Nu există nicio boală care să nu poate fi vindecată prin tratamentul adecvat. Medicul trebuie să fie un prieten pentru pacientul său. Sănătatea este un dar prețios pe care trebuie să-l apreciem și să-l păstrăm. Mâncarea trebuie să fie medicamentul tău. Nu există nicio boală care să nu poate fi tratată prin dietă și exerciții fizice. O viață sănătoasă este o viață fericită. Medicul trebuie să fie un învățător pentru pacientul său. Nu există nicio boală care să nu poate fi prevenită prin stilul de viață adecvat. Fiecare boală are cauzele ei și trebuie să le înțelegem pentru a le trata. Sănătatea nu este doar absența bolii, ci și bunăstarea fizică, mentală și socială. Sănătatea este un drept al fiecărui individ și trebuie să fie accesibilă pentru toți.